Ideea e că în momentul când eu am început să consum etnobotanicele astea, eram dependent de metadonă, de heroină și de alte droguri, da? Poate era și momentul când nu mai puteam, zis, băi, trebuie să găsesc o modalitate să mă potolesc, da? Modalitatea pe care am căutat-o toți anii ăștia, însă orice metodă însemna să mă opresc brusc, da? Eu nu vreau treaba asta, fiindcă, frate, corpul meu psihicul meu nu mai suporta ideea de a mă opri brusc dintr-un consum, da? Era dependența fizică, da? Psihică și așa mai departe. Și atunci a fost în felul următor. Cum îi spune, anturajul, grupul în care eu ne ajutam cu banii, fiindcă nu pot zice că erau prieteni, că nu există prieteni la drogă. Da? Există asociații. Da? Știi, puteți face așa, o firmă de gen dependentă ăsta. Așa. Interese, nu există nimic altceva, să nu-ți închipui că există altceva. Și ideea e în felul următor. Nici drogul de bază pe care consumam, heroina, nu mai mi oferea atât de multă satisfacție cum mi oferea odată. Dai seama, și dopamina aia din creier se ducese de mult. În fine, ideea e că îl amestecam, da? Tipul de la care cumpăram eu heroina a zis, bă, uite, am și astea de vânzare, știi? Eu auzisem de ele, dar nu mă interesa. Dar am zis, bă, hai mă, ia, dă-nu să vedem. Ce băi, amestecă-le cu ce-ți faci tu și vezi cum e. Dar fă și tu puțin. Ideea era în felul următor. În momentul când le amestecai cu heroină, da, injectabil, zic, dar eu îmi făceam în gât. Era și efectul mai îmi se zicea de la cap, cred eu. Așa. Ideea e în felul următor. Deci când le amestecai cu heroină, nu dădeau efectele care le-am văzut ulterior când le consumam doar pe ele. Înțelegi? Îți dădea un flash mai puternic, da? Care, iar după aia îți dădea aceea stare de moleșeală care ți-o dădea heroina de obicei. Da? Deci nu dădea halucinații, n-aveai chestii, filme de-astea ca la LSD sau, știi?